nebun! Astăzi avem noroc de zăpadă, dar și de ceață, așa că o să urcăm puțin mai sus să vedem cât de mare este zăpada. Adrenalina străbăilia! Da. Hai, rădere. Hai să ne dăm deoparte, bunica ne filmează și pe noi. Nu, că nu trebuie. Ai! Te-am văzut! Mamă!
Da, da, așa. Gata? Your eyes escape mine when I sit. Oprește. Nu vrea, bă. Hop, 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 hop. Nu. Păi ești nebun. Păi n-ar putea să mai fac nimic. Mam. Nu di acum. Ei. Pe locul fiscal, Ui, ui, ui. Ce-o viteză în spatele meu, bă? Ce faci, bă? Aia e viteză. Hai, copile, mă. Nu știu ce am prins viteza așa mai mare. Na, mă, că prin pe la deal, mă, că prin. Bă, nu mă, că de aia, mă. Oi, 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 oi. It off, always in overdrive. Now the feeling's lost, blind to notice we've been losing touch. Long gone fairy tale, yeah we killed the rush. Been months, night space no one else sees.